Bună, dragii mei! Vedeți că suntem în noctură! Da! Băi, cameramantule, unde filmezi? Aici! Veni! Așa, deci, să începem. Astăzi o să vă povestesc despre sfârșitul lumii! Astăzi e sfârșitul lumii! Da, da, da! Și vedeți că toată lumea de aici este optimistă. Vedeți cum sora mea aleargă de colo-colo că este panicată. Vine sfârșitul lumii! Da, și pe cum vedeți e nebună, da. E sfârșitul lumii! E sfârșitul lumii! E sfârșitul lumii! Japonii! Ne așteptam! Știi ce înseamnă sfârșitul lumii? Înseamnă nebunie mare! Vă știți? Așa, și după cum vedeți, toți americii s-au mișcă și mănâncă șnițele. Așa, da, vedeți că toată lumea mănâncă șnițele și chipsuri, tot chipsurile, da, da, ce da. Și vedeți că aici este un peisaj așa, în sepia, că pe nu știu cum să zic, pe un fel de parchet, nu știu cum se spune, și da, eu o să stau aici pe bancă. M-am dat jos, o să stau așa, na. Și da, după cum v-am zis, e sfârșitul lumii și nimic nu mai contează. Da. Alo, nimic nu mai contează dacă vine sfârșitul lumii, nu se mai avea reducere la centru spa. Și ce mă interesează? Da, pentru a treia oară s-a aruncat. Și o ningiuță mică pe care scrie Stay la Beach. Lumea nu scrie. Mă rog, este da, și sper să nu vină un asteroid peste noi, că da, e sfârșitul lumii, da. Adică ce contează că e sfârșitul lumii și nimic nu mai contează, deci nu mai contează nici măcar dacă vine asteroidul, mă înțelegeți ce vreau să spun, da. Și vedeți, cameramantule, mai filmezi? Da, sunt perec, da, bine. Ca să știu, să-mi arăt talent când o să fiu sfârșitul lumii. Dar ce legătură are asta cu filmulețul? Nu contează, nu te mai băga. Așa. Da, ăla e sfârșitul lumii și măcar șnițele. Reduce la șnițele cu 0 lei, adică gratuite. Da! Mă duc și eu cu spatele. Da, mă rog, și dacă vine un asteroid în formă de papuc peste noi, nu contează, da. A venit un asteroid în formă de papuc. Zici că prezint viitorul. Și dacă spun că se va întâmpla că o să cadă bilouri așa peste mine, o să cadă, sau un joc gigantic, dar n-a căzut peste mine. Mă rog, haideți să mergem pe scara asta cu Sofia. Mă rog, mă rog, au. Așa, am ajuns pe platformă, ca să zic așa. M-am căzut! M-am căzut! Mă rog. Sfârșitul lumii, FPS! Japonilor! Și eu te-pe aștept! Te-pe aștept că mănânc șnițele! Da.